opriți de acum cu Dubița. Na, ești cumva suspect. Că oprit, că actele, că de unde sunteți, că ce faceți, că unde ați fost, ce aveți în spate. Uitați aici o lucrare frumoasă la ieșire din Tui, foarte aproape de Croația deja. Un castel construit efectiv în stâncă, pe stâncă. Motorul n-a fost oprit. Na, pe n-ai. Cred că în cât? Din 2008, nu știu dacă m-a oprit poliția de 2 sau de 3 ori. Da. Asta a fost campingul nostru frumos, de la Camp Podgrad Vransko, 50 de euro pe 2 nopți. Foarte fain. Mai venim la vară. Mai venim cu siguranță și vă recomand, deci e foarte fain. Mătru o noapte, 2-3, dacă vreți să stați, aveți toate condițiile. Și aproape de România. Am plecat, dragilor, hai! Bună dimineața, dragilor! Aici Dubițarii din Slovenia. Salutare, ziua a 5-a. Ne-am trezit, e ora 8:40 și am trezit pe la vreo 8. Și am ieșit la frig, e un minus afară, vreo minus 2-3 grade. Am fost la băi. Vă arăt un mic teaser cu băile, 2-3 secvențe. Și mergem înapoi la mașină, la aparat. O să vă rog să vă uitați la clipul anterior, că am avut un show azi noapte, deci a fost nebunie. Toată mașina e înghețată. Începe deja să se dezghețe, că înăuntru avem 20 de grade, merge încălzitorul pe motorină. Te rog. Nu pot. Nici tu nu poți, stai că pot eu, uite așa. Nu pot, să le arătăm la oameni ce avem înăuntru. Ce să avem? Dezordine. Da. Da. Hai că nu e așa rău. Să mai facem noi imediat ordine. Cred că și duc acum astea hainele în spate, iară. Ne eliberăm un pic aici. Bine, dragilor. Ne punem să ne facem mic dejun, să bem o ciocolată caldă, să bem un ceai, ceva și... Exact, ne auzim. Ne auzim, uitați ce frumoasă este zona. Na, hello, tot noi, de ziua 6, minus 4 grade, mor de frig. Aceeași locație, plecăm. N-am mai filmat ieri nimica, știu, ieri dimineața și am văzut cu același cadru cu bună dimineața. Dar ieri doar am meditat, am stat la relax, am făcut de mâncare, tot felul. Și acum, astăzi este zi de vineri, oare astăzi? Nu, astăzi este zi de sâmbătă. Mamă, ce trecut timpul. 7 decembrie 2024. Bun, și teoretic am zis că mai stăm azi spre mâine undeva, dar s-ar putea să mergem direct spre casă. Nu ne întrebați de ce, că nu știu de ce, dar s-ar putea să plecăm spre casă. Avem vreo 630 de kilometri până în Arad și cred că o să mergem prin Croația, mai intrăm în Ungaria. Hai, mergem la Szeged, bem un vin fier și mergem acasă. Vedem cum avem chef, cum ne priește, dacă mai stăm o noapte sau nu. Da, s-ar putea să mergem acasă. Până acum toate bune și frumoase. Astăzi, acum noaptea, tot minus 4 a fost constant și a mers încălzitorul pe motorină toată noaptea și au fost cam 18-20 de grade constant. Deci nu-i mai ca și cu 2-3 grade cu plus afară, când trebuia să-l oprim și să-i dăm drumul așa 2-3 ore, pauză 2-3-4 ore. Bun, mângheață buza. Bine, dragilor, asta a fost campingul nostru frumos, de la Camp Podgrad Vransko, 50 de euro pe 2 nopți. Foarte fain. Mai venim la vară. Mai venim cu siguranță și vă recomand, deci e foarte fain. Mătru o noapte, 2-3, dacă vreți să stați, aveți toate condițiile. Și aproape de România. Am plecat, dragilor, hai. Poate vă mai arătăm 2-3 cadre de pe drum, dacă nu, vedem. Dacă nu v-am țucat. Ciao. Vedem.
atmosfera acum de dimineață, încă -2, dar bate soarele prin parbriz foarte puternic și toată roa asta înghețată. Uitați aici o lucrare frumoasă la ieșire din Tui, foarte aproape de Croația deja. Un castel construit efectiv în stâncă, pe stâncă. Foarte fain. Tot ne întrebăm așa din când în când, oare cum a fost în vremea ei de glorie toate aceste castele și tot felul de palate din astea. Am ajuns și la vama dintre Slovenia și Croația. A fost chiar acolo imediat după acel castel, la 3-4 km. Aici par încă destul de intacte, sau cum să zic, destul de noi. Păi dacă nu a trecut foarte mult Da, de când a intrat și Croația. Gata, Republica Hrvatska. Continuă încă 10 km. Da, free passage. Da, ce tare. Da, bun, să vedem câți kilometri mergem și prin Croația. Și la vreo alți 200 de kilometri de la ultimul cadru avem vama dintre Croația și Ungaria. Exact. Uite. Dar n-avea rost să mai filmăm pe drum, n-avem ce. Uite și Magyarország, iată. Pleacă prin Ungaria deja și trebuie să ne obișnuim cu ideea că o să cam fim opriți de acum cu Dubița. Na, ești cumva suspect, că oprit, că actele, că de unde sunteți, că ce faceți, că unde ați fost, ce aveți în spate. Mulțumim frumos, la revedere. Am făcut poze la toate documentele, am verificat permis, talon, pe număr, au băgat ceva în baza lor de date acolo. Da, că tot în regulă, da? Aici să fac dreapta. Da. Ideea e că tot e ok. Hai. E ok, da, uite că motorul n-a fost oprit, Na, pe n-ai. cred că în cât? Din 2008, nu știu dacă m-a oprit poliția de 2 sau de 3 ori. Da. Na, asta Și e. ia că cu Duba deja era aproape de 2 ori în aceeași tură. Ăia în Austria ne opreau atunci, doar că noi am tras fără să-i vedem pe ei să mâncăm. Și când ne-au văzut că stăm acolo în parcare, au zis, mergeți, mă, n-am treabă. În rest, toate dubițile au oprit, tot. Asta scrie mare pe aia, camper van, și atunci mai opream și nimeni. Ora 5:30, că deja calculez pe România, sau 4:30 în Ungaria, și ia că trecem Dunărea aici la Baia. Dar tot mai avem încă 110 km până la Szeged. Și șanse mari să rămânem peste noapte acolo undeva, suntem obosiți. Deci de la Camp Podgrad Vransko până la Szeged sunt 500 de kilometri. Aia e ceva. Drumuri mici. Doar pe drumuri mici, așa cum ne place nouă. Ora 6:20 a Ungariei și am ajuns la Szeged. Vă vine să credeți, după 500 de kilometri. E nebunie cu locurile de parcare, am venit tot centru, bineînțeles că n-ai nicio șansă, și am parcat pe malul Dunării, undeva după podul ăla ce chiar lângă biserica, lângă piața cu târgu. Și acum mergem pe jos vreo, aproximativ 1 kilometru. După care o să venim înapoi la mașină și cel mai probabil mergem spre casă, de aici mai avem 100 de kilometri. Că nu cred că e indicat să mai stăm, să mai dormim pe aici. Oricum a fost foarte fain. Hai că vă ducem cu noi la târg și vă mai arătăm ce e pe acolo. Cred că o să fie cel mai aglomerat târg la care am fost noi la Szeged, că am fost de vreo 3 ori până acum de când se ține târgul la Szeged. Dar nu cred că am fost niciodată sâmbătă seara. Aici încă nu e piața cu catedrala, e doar un centru pietonal. Deja e nebunie. Uitați-vă aici.
Vrem să căutăm un langoș bun, dar între timp am oprit la o pizza. Aici am mai tot mâncat și știm că e bun. 27 de lei, două felii din astea. Ne îndreptăm spre catedrală. Aceeași poveste peste tot. Cât vedeți cu ochii, full. Și ne-am cam apropiat. Uitați ce avem mai lângă noi. Și în fața noastră, dita mai roata și plin de lume. Mergem să căutăm vin fiert la Jasmina. Un vin mai special după rețeta bunicii, așa era trecut tot timpul în fiecare an. Și dacă avem noroc de un langoș. Am stat pe ceas, jumătate de oră, după un langoș simplu, 1200 de forinți, cât e vreo, nu știu dacă e vreo 10 lei. Și acum mergem mai departe, dar prima oară hai să-i facem testul. E fain. Și am ajuns la stat la coadă numărul 2, coada de vin fiert. Acum nu știm exact pe unde. Deci, anul trecut nu am testat rețeta bunicii, anul ăsta am testat-o, e bună și am luat și la pachet. Avem pe Piri Mama Bora, adică e vinul fiert al lui Mama Piri. No, ia cât-o. Uite aici doamna se joacă cu focul, vezi? S-ar arde. Dragilor, am ajuns înapoi în Arad. Spălăm dubița. Da, dragilor, am ajuns acasă, bineînțeles aseară. Am fost plecat 6 zile, dar n-am mai fost în stare azi noapte, că am ajuns pe la 11 și ceva, abia la 1 ne-am culcat să mai facem încheiere. Așa că ne-am spălat, ne-am dus toate bagajele sus și uite că astăzi facem încheierea. Au fost 6 zile faine, interesante, într-adevăr un real test și pentru noi, pentru că nu am reușit să dormim nici măcar o noapte în mașină înainte să plecăm. Da. Nu am apucat să testăm încălzirea. A fost fain. Da, uitați cine e acolo afară. Mișcăm Transalpul după 7 zile nepornite. Facem o plimbare cu el prin oraș. Și da, sperăm că v-a plăcut ce ați văzut la noi. Am făcut în total 1760 de kilometri. Am alimentat de 2 ori. Per total consumul e undeva la 7,1. Consum foarte bun, zic eu. Într-adevăr, am mers frumos, încet, am mai făcut și depășiri, nu prea am trecut de 90-100 la oră. Drumurile din Ungaria, Austria, Slovenia, un pic de Croația. A fost fain cu peripeții, zicem noi. Da, dacă v-a plăcut și vouă, nu uitați să vă abonați, să ne dați un like, un comentariu. Și ne vedem. Nu uitați de Buy Me Coffee dacă vreți să ne susțineți și financiar. Jasmina își mai cumpără o cafea, mai cumpărăm de mâncare din bănuția. Găsiți detalii în descriere și pentru alte metode de susținere financiară, bineînțeles, dacă doriți, nu e nimeni obligat la nimica. Exact. Și să ne vedem cu bine în următorul episod, nu știm care va fi. Și bineînțeles, stați cu ochii pe episoadele din Norvegia, că pe cum pot o să le mai editez. Da. Ciao!